Alo, dracu? Alo? No, ce Dumnezeu, mă? Alo, dracule? Alo? Alo? Bă, tetraciclina! Alo? Ai, luați-aș gospodina în p***! Alo, bă, zi ceva, nu te cânta! Dumnezeu! M-ai lovit cu mobrele? Da! Ți-am borâtat ciorbele! Nu te mai pot suporta! Ce p***a mea! Hop! Nectarina! Hop, hop! Vitamina C! Clementina mea! Hop! Veșina! Hop, hop! Proteina! Nu! În mașina mea! Nu în mașina mea! Hop! Carpatina! Hop, hop! Bucovina! Hop! În piscina mea! Hop! Ia smochina! Hop! La brațulina! Ha! Că n-am mai știut ce să zic aici! Hop! Transalpina! Hop, hop! Telecabina! Hai! Cu mașina mea! Hop! Denis Farina! Hop! Hop! Și Colina! Hop! Dopamina mea! Hop! S-o dus turbina! Hop! Hop! Și bobina! Hop! Limuzina mea! Hop! Motorina! Hop! Hop! Ticuzina! Hop! Copertina mea! Hop! Valentina! Hop! Barbusul fina! Hop! E vecina mea! Hop! Bubulina! Hop, hop, din Colentina! Ha! Și ai vecina mea! Și ai vecina! Hop! Ascult Ina! Hop! Mănânc purina! Hop! Rădăcina mea! Hop! Vazelina! Hop! Iar vazelina! Hop! Din p***a mea! Hop! Hemoglobina și penicilina! Hop! Medicina mea! Hop! Cofeina! Hop, hop! Nicotina! Hop! Serotonina mea! Miam, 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 miam! Hop! Melanina! Hop, hop! Și creatina! Hop! Proteina mea! Hop! Bormașina! Hop, hop! Mandolina! Hop! Nu știu ce să mai zic! Mea! Hop! Serpentina! Hop! Cu mașina! Hop! Rugina mea! Hop! Arahida! Hop! Și arahnida! Hop! În mașina mea! În mașina mea! Hop! Canamicina! Hop! Și ketamina! Hop! Parafina mea! Hop! Doamna Nina și tanti Alina! Hop! Vaca cu cabina mea! Hop! Albumina! Hei, hei, cam puțina! Hop! Omlețica mea! Asta nu prea rima! Hai! Cu hodina! Hop! Melatonina! Hop! Jos cortina mea! Hop! Mă dore cabina! Hop, hop! Amu, poți să te culci că le-ai zis pe tăte. Ungure, simt că am uitat ceva! Ce-am uitat? Plastelina, slănina... Hop! Urina! Hop, hop! Hop, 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 hop! Mă scapă urina! Dă subscribe acum! Că dacă nu, poți să-l dai și mâine, eventual.